Bun venit la Ora de Politică. Invitatul nostru de astăzi are o conotație foarte importantă în evoluția Sibiului din ultimii 20 de ani, aș spune, și cred că nu o să mă contrazică, dar ar fi putut să fie un invitat la fel de galonat pentru noi și la Ora de Cultură. Asta pentru că invitatul meu de astăzi este doamna ministru al culturii, Raluca Turcan. Bună ziua și bine ați venit la Ora de Politică. Vă mulțumim frumos că ați dat curs invitației noastre. Bună ziua, mulțumesc și eu pentru această invitație. Și eu fiind consumator de cultură, nu am ratat ocazia ca să spun așa că mi-ar fi plăcut să discutăm foarte mult de cultură. Dar dumneavoastră aveți și o funcție politică importantă și sunteți omul care a repus pe picioare, ca să zic așa, Partidul Național Liberal la nivel de filială județeană și rezultatul s-a văzut în rezultatele obținute de PNL la ultimele alegeri, când practic ați bătut orice record la nivel de județ Sibiu. Așa este și în același timp, datorită sibienilor și candidaților buni pe care am găsit de fiecare dată să-i susținem pentru funcții publice, ne-au adus să fim și cea mai puternică organizație PNL din țară. Până să ajungem la discuta despre organizația PNL Sibiu, numărul 1 în România, aș vrea să începem legat de activitatea noastră ca ministru al culturii. Știu că sunteți și dumneavoastră consumatoare de cultură, de multe ori v-am văzut la evenimentele culturale din Sibiu și nu în calitate de deputat, nu în calitate de președinte al PNL, ci în calitate de om care consumă aceste evenimente și se bucură de ele. Și care a avut parte de prima dragoste, pianul. Uite, un amănunt foarte important. Exact. Și vreau să vă întreb dacă sunteți mulțumită de realizările dumneavoastră de până acum. N-aș vrea să vă întreb de nerealizări, dar după cum vă știu, întotdeauna ați țintit mai mult decât v-ați propus. Dar în activitatea de ministru al culturii, un domeniu foarte important și iubit în România și cu atât mai mult în Sibiu, cum vă catalogați activitatea noastră de până acum? Evident că cel mai bine cataloguează activitatea unui ministru cei din exterior. Însă dacă mă uit la obiectivele propuse, pot să spun că acest mandat este unul bun până acum și cu perspective de a lăsa ceva în urmă pentru generații și generații. Mai mult decât atât, mă bucur că ați menționat la începutul emisiunii faptul că Ministerul Culturii este unul relevant. Din nefericire, în România ultimilor ani, cei mai mulți oameni politici s-au raportat la Ministerul Culturii ca fiind un mandat sau un minister mai puțin relevant, poate mai puțin de forță în logica politică. Însă, ajungând ministru al culturii, în condițiile în care trebuie să recunosc că nu mi-am dorit să ajung ministrul culturii, dimpotrivă, m-am pregătit pentru alte ministere, am și lucrat la programul de guvernare, dar ajungând aici, îmi dau seama odată de potențialul uriaș al acestui minister și de faptul că, în pofida unui buget aproape jenant de mic, se pot face lucruri care să schimbe în bine viața și armonia comunităților și chiar a țării. Și de ce spun lucrul acesta? În primul rând, evident că tot timpul mă raportez la celelalte mandate pe care le-am avut de ministru al muncii, vicepremier, și știu că atunci când sunt oportunități de a atrage bani în țară, nu ai voie să ratezi acele oportunități. Iar la Ministerul Culturii, atunci când s-a gândit Programul Național de Redresare și Reziliență, un program consistent de finanțare, Ministerul Culturii a fost absent, ceea ce ne-a dus în situația de a nu avea bugete foarte mari pentru investiții mari în obiectivele de patrimoniu, că de fapt aici voiam să ajung. Principala mea preocupare ca ministru al culturii este ca acolo unde identific un obiectiv de patrimoniu cu valoare identitară pentru națiunea noastră, să încercăm să intervenim, să-l
consolidăm, să-l refacem, să-l punem în valoare, astfel încât el să nu se mai deterioreze și să rămână pentru generațiile viitoare. Ori pentru asta trebuie bani foarte mulți. Și ca ministru al culturii, văzând că în buget am găsit praful de pe tobă, m-am gândit ce e de făcut, că nu pot să am mandat lipsit de relevanță. Și atunci am pornit negocierile cu Banca de Dezvoltare a Consiliului Europei și în perioada următoare voi semna două contracte de finanțare pentru mari investiții de patrimoniu în România. Și mă refer la Ateneul Român, Opera Națională din București, o operă nouă la Iași, Muzeul Național de Istorie și așa mai departe. Existau câteva acorduri încheiate în trecut, însă toate erau la nivel de contract semnat pe hârtie. Și pe acordurile respective am intrat în forță pe tot ceea ce înseamnă proceduri și deja suntem în linie dreaptă cu finanțări pentru Teatru și Operă la Cluj, pentru Așezămintele Brătianu, Muzeul Enescu, Teatru și Bibliotecă la Craiova. Iar pe contractul pe care îl vom semna în curând cu Banca de Dezvoltare a Consiliului Europei, avem și componenta de investiții pe clădiri de patrimoniu care nu sunt în proprietatea Ministerului Culturii și aici vizez Muzeul Bruckenthal, care are nevoie de o intervenție promptă pentru a fi refăcut și prezervat pentru viitor. Asta pe partea de investiții. În același timp, mă preocupă și soarta celor care lucrează în domeniul cultural. Și aici avem două categorii. Până la urmă, cei care lucrează în sistemul public și cei din sistemul independent. În sistemul independent, am constatat că un angajament al Ministerului Culturii față de sectorul care a avut activitățile închise în perioada pandemiei, era pur și simplu lăsat în aer, nefinalizat și cel mai probabil la începutul lunii viitoare vom începe să semnăm deja contracte pe o schemă de sprijin pentru toți cei care lucrează în sectorul independent și au avut de suferit de pe perioada pandemiei, au fost druncinați în activitatea profesională și au revenit, însă dacă statul îi sprijină acum și impulsionează, ei vor putea să înflorească la nivel de activitate. Nu mai puțin importantă este și partea de investiții în cinematografie. Ori aici am avut o provocare și mai mare, pentru că începând cu anul 2018, România și-a asumat iarăși printr-un act normativ o schemă de sprijin pentru producțiile cinematografice mari, care valorifică și potențialul natural al țării și patrimoniul și artiștii din profesioniștii din domeniu. Schemă pe care au prezentat-o frumos, au atras investitori, investitorii au rămas cu buza umflată, au dat statul în judecată, au câștigat evident în detrimentul statului și unii dintre ei au spus că n-ar mai dori să aibă de-a face cu un cadru sau cu decidenți ca în România, care promit una și fac alta. Vă dau exemplul serialului Wednesday, care a fost filmat în România. Au venit stimulați fiind această formă de sprijin pentru cinematografie, dar au fost lăsați cu ochii în soare și au plecat din țară, periclitând sau afectând o întreagă industrie care ar fi avut de câștigat. De altfel, această schemă de sprijin pentru cinematografie există în toate statele din Uniunea Europeană, mai puțin sau din Europa, mai puțin Belarusul și la nivel de eficiență, ca să își dea să înțeleagă și telespectatorii, la nivel de eficiență, în principiu la un euro pe care îl investesc în România, statul are de câștigat la nivel de 8 euro. Deci 1 la 8 este raportul de de profit pentru statul român dacă încurajează o asemenea industrie. Și aici am avut o muncă aproape non-stop, zi și noapte,
Am definitivat cadrul legal, am început să plătim din datorii și lansăm un nou apel și se prefigurează anul acesta investiții de chiar de peste 250 de milioane de euro. Noi evaluăm cam la 300 de milioane de euro, ceea ce e o sumă comparativă cu investiții mari în domeniul economic, de exemplu. Numai puțin relevant este și aspectul celor care lucrează în sectorul public din România, în domeniul cultural. Și aici am găsit un domeniu cronic subfinanțat, marcat de inechități, care s-au accentuat și ca urmare a unor majorări salariale din alte domenii, cum ar fi educația. Și atunci oameni care lucrează în muzee și biblioteci, de exemplu, au ajuns să câștige mult mai puțin, chiar și cu 23%, decât oameni care lucrează în muzee și biblioteci din domeniul educațional, în condițiile în care ei gestionează patrimonii de milioane de lei. Și aici am finalizat încă de la începutul lunii un act normativ, am acordul Ministerului Finanțelor. Zilele acestea, dacă nu mă înșel, cred că acum două zile a apărut execuția bugetară și am deja acordul premierului, vicepremierului, ministrului finanțelor să reușim să aducem echitate și în privința salarizării celor din sectorul public. Asta e o veste foarte importantă pentru că se preconizează așa un fel de grevă a muzeografilor, mai ales că vine noaptea muzeelor și din ce am văzut sunt cam hotărâți să boicoteze acest eveniment destul de important în România și aș vrea să vă întreb dacă aveți soluția ca să-i faceți să se răzgândească, pentru că până la urmă tot de la aceste salarii, aceste discrepanțe pornesc lucrurile. Eu sunt într-un permanent dialog cu angajații din sistem, pentru că am și experiența de fost ministru al muncii și știu cât de tare pot să fie zdruncinate sistemele publice atunci când salarizările sunt, în primul rând, inechitabile. Pe oameni, de multe ori, să știți că îi deranjează mai tare inechitatea decât nivelul de salarizare, care la un anumit moment se spui că poate fi înțeles și acceptat. Dar când văd că pentru unii se poate și pentru alții nu se poate, atunci evident că văd roșu. Și au în mine un sprijinitor. Mai mult decât atât, ministrul finanțelor este un sprijinitor al acestui demers de a majora salariile și am convingerea că în cel mai rău caz, salariile vor fi majorate cu luna mai, încă mai trag speranța pentru a se aplica pentru luna aprilie. Dar ar mai fi un aspect pe care aș vrea să-l menționez apropo de activitatea de la Ministerul Culturii. Cred că în România consumul de cultură a fost afectat foarte puternic de criza pandemică. Cifrele arată lucrul acesta. A scăzut consumul de activități culturale, de la spectacole, de muzică, teatru, operă, până la lectură. Și evident că mi-am pus problema ce putem face să revigorăm accesul la cultură în România, pentru că, mai ales din perspectiva unor oameni care cunosc evoluția Sibiului, cred că putem accepta cu toții că cea mai durabilă formă de dezvoltare este aceea care are la bază cultura și educația. Și din perspectiva asta, finanțăm foarte multe evenimente culturale, inclusiv aici la Sibiu, Ministerul Culturii este extrem de prezent în viața instituțiilor de cultură și a operatorilor culturali, chiar dacă instituțiile se află în subordinea autorităților locale. Și mai mult decât atât, exemple de bună practică pe care le-am întâlnit în țară, Sibiu, Timișoara, Iași, Cluj, încerc să le multiplic și în alte locuri din țară și să ducem evenimente culturale și în localitățile sub 50.000 de locuitori, acolo unde oamenii chiar au o barieră de acces la cultură din cauza distanțelor, condițiilor din infrastructura rutieră și așa mai departe. Iar revenind aici la Sibiu, noi suntem
parteneri strategici ai Festivalului Internațional de Teatru de la Sibiu și anul acesta vom avea o manifestare de excepție, chiar dacă și de la an la an manifestările Fițului sunt de excepție. Anul acesta au intrat în parteneriat și cu Corul Național Madrigal și inclusiv de sărbătorile pascale va fi un concert spectaculos la Mitropolie, la Catedrala Mitropolitană, unde Madrigalul împreună cu maestrul Constantin Chiriac încântă oamenii și îi aduc în atmosfera de înălțare sufletească, așa cum ar trebui să fie în ajunul sărbătorilor pascale. Dar nu doar Festivalul Internațional de Teatru este sprijinit. Sprijinim și Astra Film Festival, sprijinim Muzeul Bruckenthal pentru Festivalul de Artă Contemporană, sprijinim Complexul Muzeal Astra, chiar și pe investiții și am lansat, uite, un alt lucru pe care l-am făcut și l-am omis, un apel pentru refacerea caselor memoriale și a muzeelor în aer liber și nu sunt foarte multe muzee în aer liber. Un apel care a fost salutat de directorul muzeului Astra, exact. L-a primit cu brațele deschise. De asemenea, Biblioteca Astra ne este un partener important și tot pe partea de cultură am făcut un lucru care nu s-a mai întâmplat de 15 ani în România. Am demarat procedura pentru achiziție de carte pentru toate bibliotecile din țară. Și Răzvan Pop, managerul Bibliotecii Astra, a fost un om care m-a ajutat cu know-how și cu o percepție reală asupra situației din biblioteci. Ciprian Ștefan, managerul muzeului Complexului Muzeal Astra, este și consilier onorific și lucrăm împreună la mai multe acte normative. Aproape că mi-e și greu să spun câte lucruri am făcut, astfel încât să nu îi plictisim pe oameni, dar uite, de exemplu cu Ciprian Ștefan, pe partea de păstrători de tradiție populară, am reușit un lucru așteptat, cred că de o viață, de acești extraordinari meșteșugari și păstrători ai identității noastre naționale, tezaurele umane vii, pentru că cei care sunt cei mai valoroși primesc această titulatură, tezaurele umane vii vor primi o indemnizație, astfel încât să fie încurajați de către statul român pentru a duce mai departe tradițiile și meșteșugurile populare. Mi-a scunturit cumva o întrebare, că vreau să vă întreb, știți că e o vorbă împământenită în România, că dacă ajungi ministru, trebuie să faci ceva pentru comunitatea ta. Da. Și întrebarea mea, oarecum, la care dumneavoastră ați răspuns deja, era cam ce a făcut Raluca Turcan pentru Sibien, dar deja... Și pot să vă mai spun, pot să vă mai spun doar pe partea de cultură. Festivalul Internațional de Jazz, Astra Rock, sunt de asemenea proiecte sprijinite de Ministerul Culturii. Pune mâna pe chitară, un proiect care aduce tinerii aproape de un instrument atât de frumos cum este chitara. Opera Festival, organizat de Filarmonica Sibiu. Iată doar câteva exemple de intervenție nedisimulată a Ministerului Culturii pentru viața culturală a Sibiului. Dar să știți că ce am spus pentru Sibiu este valabil aproape în toate locurile din țară, dar în același timp trebuie să recunosc că ai nevoie și de parteneri profesioniști. Normal, și Sibiu are niște instituții de cultură foarte care bune. Pot fi un etalon pentru, și exemplu pentru alte instituții din țară. Adică, dacă stau să mă gândesc că cei care se ocupă de frăile Muzeului Astra, Festival Teatrului Radu Stanca, Filarmonică, Muzeul Bruckenthal, sunt oameni care intră pe, îi dați afară pe ușă și intră pe geam. Dacă... Așa este, sunt manageri foarte buni, comparabil cu manageri de instituții naționale și au tot sprijinul meu, dar în același timp să știți că toți managerii de instituții de cultură m-au aproape și m-au aliat și și eu sunt ca ministru genul de om pe care îl dai afară pe ușă, intră pe geam. Dacă este convins că ceea ce vrea să facă este în interes public și doar în interes public. Niciodată n-am avut alte
motivații, să spunem, în activitatea publică pe care am desfășurat-o. Și Muzeul Național de Istorie al României este sprijinit ca pentru primele dăți de ani, de zile, de exemplu, să achiziționeze obiecte de patrimoniu de la licitații internaționale. Ministerul este de asemenea parte în exercitarea dreptului de preemțiune fie pe patrimoniu mobil, fie pe patrimoniu imobil. Până acum, ministerul spunea, nu exercităm niciun drept de preemțiune, că nu avem bani. Dar întrebarea mea este, dar dacă ajungi la concluzia că acel obiect sau obiectiv de patrimoniu îmbogățește tezaurul țării tale, nu ai obligația să faci rost de bani. Și atunci m-am dus peste colegii din guvern și aproape de fiecare dată când mă văd spun, tu ce mai vrei să mai faci acum pentru cultură? Însă, până la urmă, eu nu mi-am propus să fiu un ministru comod pentru colegii mei, mi-am propus să fiu un ministru eficient și, de fapt, lucrul acesta l-am făcut în toate mandatele pe care le-am avut și de vicepremier și de ministru al muncii. Mi-am propus să schimb lucruri în țară și satisfacția este cu atât mai mare cu cât reușesc să schimb lucruri care au stat încremenite ani de zile. Asta cumva e o chestie cu care i-ați obișnuit și pe cei de la PNL din Sibiu. Și eu revin la lucrul ăsta pentru că îmi aduc aminte de începuturile cu adevărat ale PNL-ului, da? Pentru că a fost o perioadă în care PNL-ul n-a strălucit la nivelul filialei locale, ba chiar era într-un cont de umbră și dumneavoastră ați reușit, așa cum am spus și la început, performanța ca să faceți din filiala județeană a PNL și nu numai, în toate localitățile unde sunteți reprezentați, ați reușit să performați. Anul ăsta e an electoral, bineînțeles, și clar că mă gândesc că așteptările și lucrurile pe care vi le-a stabilit sunt la fel de importante ca și acum 4 ani. Ați bătut în cuie toate listele de candidați, știu că ați lansat candidații primari, am fost prezent și noi acolo, dar vreau să vă întreb, ați stabilit toate listele de candidați? Da, avem candidați în toate localitățile, avem candidați pentru toate, candidați de primar în toate localitățile, listă de consilieri locali, avem o echipă pentru Consiliul Județean la Consiliu foarte bună și de asemenea președinte de Consiliul Județean cu Daniela Câmpean pentru un al treilea mandat, o reconfirmare bine meritată pentru un mandat, pentru 2 mandate în serviciul comunității sibiene, cum rar poți să întâlnești în țară. Și lucrul acesta nu poate decât să îmi ofere satisfacție, pentru că, pe fond, când ajungi la decizia unei organizații locale, de data aceasta, nu mai vorbim de funcție publică, rolul tău este nu să te uiți în stânga și în dreapta dacă cineva, nu știu, îți vânează locul, ci rolul tău este să te gândești ce oameni sunt mai potriviți pentru a servi la rândul lor interesele comunității. Și mă gândesc că, așa cu mare plăcere, acum 8 ani de zile, când am plecat la un drum cu Daniela Câmpean pentru primul mandat de președinta Consiliului Județean, era la acea vreme singura femeie propusă pentru președinția Consiliului Județean și ulterior un mandat a fost singura femeie președintă de Consiliul Județean din țară. Multă lume privea cu suspiciune curajul nostru la momentul respectiv, însă iată că un om bun și potrivit a confirmat în funcția publică și astăzi sibienii acordă încredere. La fel s-a întâmplat, să știți, și cu colegii primari și pentru că vorbeați de evoluția organizației locale, oarecum mă și bucură faptul că îmi permiteți să mă gândesc în trecut. Oamenii politici, așa ca informație de culise, nu prea au voie să se gândească foarte mult la trecut decât să învețe din greșeli și să se concentreze pe viitor, că altfel riști să rămâi nostalgic. Dar dacă e să ne gândim la trecut, această organizație a avut și 10-22 de primari, însă am crescut constant, am ajuns la 43 de primari liberali în județul Sibiu din 64, oameni 1 și 1,
care au știut să valorifice toate oportunitățile de dezvoltare create pe fonduri naționale, pe programe naționale sau din fonduri europene și care, vă spun cu mâna pe inimă, de fiecare dată când suntem în contexte, în diferite contexte împreună, îmi vorbesc despre, doar despre ce pot să facă mai mult pentru locuitorii pe care îi reprezintă. Și dacă mergi astăzi în județul Sibiu, poți să pui lesne degetul pe comunitățile care au primar liberal și care nu au primar liberal, pentru că acolo, într-adevăr, proiectele au explodat în ultima perioadă în deosebire, pentru că Partidul Național Liberal a fost la guvernare, contează foarte mult sprijinul pe care un primar îl are în Consiliul Județean, în guvern. Noi tot timpul l-am tins și mai sus, în parteneriat cu președintele României, pentru că atunci lanțurile de sprijin, de forță, de putere ajung, se mișcă mult mai repede și ajung la oameni proiectele. Ați spus foarte bine, aveți un număr foarte mare de primari. Eu nu mi-aduc aminte de formațiune politică la nivel de județ Sibiu care să aibă atâția primari. V-aș întreba care e targetul pentru actualele alegeri locale. Știu, ideal ar fi să aveți primari în toate localitățile. Cred că orice formațiune politică își dorește lucrul ăsta, dar mă gândesc că va stabili și un target realist din punctul ăsta de vedere. Evident că îți dorești în primul rând ca ceea ce ai să conservi, dar în același timp avem localități în Sibiu unde avem candidați foarte buni și care pleacă cu șanse reale pentru primărie. Și mă gândesc la Dumbrăveni, mă gândesc la Laslea și poate că nici n-ar trebui să dau exemple pentru a nu se simți discriminați ceilalți candidați. În toate localitățile din Sibiu am căutat în aceeași manieră în care am căutat în decursul timpului colegi care acum sunt primari, oameni foarte buni și oameni concentrați pe proiecte. Mai permiteți-mi o mică paranteză. După alegerile trecute, cu o echipă atât de numeroasă, uitându-ne așa la perspectivele de dezvoltare, vorbeam în echipă și ne gândeam, Doamne, de-am reușit în 4 ani să avem în fiecare localitate cu primar PNL măcar un proiect important. Vreau să vă mărturisesc că acum, după 4 ani de zile, dacă ne uităm la primării, la Consiliul Județean, vedem nu un proiect, vedem numeroase proiecte de la creșe, grădinițe, echipamente școli, dispensare medicale, drumuri județene, canalizare, rețea de gaz. Am spus oare transport școlar, alimentație școlară. Deci, practic, proiecte, refacerea clădirilor, proiecte care pur și simplu schimbă fața și viața comunităților. Lucrul acesta nu a picat din cer. S-a făcut cu foarte multă muncă. În primul rând, când am fost în guvern, de fiecare dată PNL-ul s-a gândit la dezvoltare și dezvoltarea a fost pe primul loc, investițiile au fost pe primul loc, dar nu doar în economie, ci investiții în educație, în sănătate. Inclusiv pandemia am reușit să o valorificăm pentru a aduce investiții în infrastructura sanitară, în infrastructura educațională. Oamenii s-au uitat la aceste oportunități create, au depus proiecte, au muncit împreună, cum a muncit Consiliul Județean cu primăriile și iată că astăzi au nu doar unul, ci au enorm de multe proiecte. Și lucrul ăsta se poate vedea cu ochiul liber, adică s-a schimbat un pic optica și din punctul ăsta de vedere și mă refer, nu știu, cu preponderență în zona asta de Ardeal, adică sunt oameni care și-au dat interesul să facă ceva, deci n-au rămas doar cu numele bifat ca o funcție de primar. Aveți candidați în toate localitățile județului Sibiu? Da. Deci PNL va avea candidați în toate, toate localitățile județului Sibiu. Și vă întreb pentru că a mai apărut o problemă care v-ați confruntat și dumneavoastră la nivel de organizație județeană cu migrarea anumitor primari și consilieri de la PNL către alt partid.
în Sibiu s-a întâmplat să fie către PSD. Practic PSD-ul v-a furat un pic câțiva consilieri și, dacă nu mă înșel, doi primari, nu, până acum. Nu vă deranjează că partenerul de coaliție recurge la astfel de lucruri? Ok, știu că ar fi un motiv de mândrie, ați avut oameni buni și că așa se întâmplă, că și în mediul privat, nu? Ai un bun, toată lumea vrea să ți-l fure, dar nu întotdeauna e așa, dar nu vă deranjează acest aspect? Am spus-o public și o repet. În condițiile în care există o coaliție de guvernare între PNL și PSD, transferul de primar de la un partid la altul mi se pare odată în plus imoral. Cred că această coaliție, pentru a fi credibilă la nivel național, ar trebui să presupună un respect reciproc din partea ambelor partide. Și în trecut au mai plecat primari de la un partid la altul, dar nu exista coaliție de guvernare, legea nu interzicea și până la urmă, dacă este opțiunea primarului, lucrurile poate nu merită să fie comentate prea mult. Dar când ai o coaliție de guvernare și cu preponderență un partid ia primarii celuilalt partid, ceva nu este în regulă. Și la nivel național am cerut colegilor ca după alegeri, că de acum în această perioadă toată lumea e concentrată pe alegeri, dar după alegeri, dacă vrem să mai stăm la aceeași masă, ar trebui să existe în primul rând un protocol de neagresiune în spațiul public, că nu poți să te critici, spus elegant, da? Te critici la nivel local, dar tu stai la masă, la masa guvernului cu aceiași colegi. Eu sunt ministru într-un guvern condus de un premier de la PSD. Păi, la nivel de sibian, cum se uită la seriozitatea celor care ne atacă pe noi, nu, în condițiile în care eu stau la masă cu președintele partidului din care suntem atacați și el nu are ce să reproșeze. Deci undeva lucrul acesta trebuie stopat și mai mult decât atât, cred că trebuie interzisă migrația între cele două partide atâta timp cât funcționează această coaliție de guvernare. E normal că și sunteți în aceeași mașină, nu se facă o pană și altul. Pentru corecta informare, a plecat un singur primar, primarul de la Jina, cu niște explicații publice care n-au niciun soi de credibilitate în condițiile în care numai eu știu că un proiect pe care îl invocă, și anume introducerea rețelei de gaz, a fost desțelenit cu ore și ore de muncă și de sprijin pe care l-a primit din partea mea și a colegilor din guvern pentru a avea rețea de gaz în Jina Poplaca Tilișca. Probabil că au fost alte rațiuni acolo, nu vreau să le comentez. PNL-ul a avut un primar la Marpot care și-a dat demisia. A existat un primar interimar, dar noi acolo avem o echipă alternativă. Și de asemenea, la PNL a venit un primar independent de la Vurpăr și care a dorit să se alăture echipei noastre. Vă mai așteptați în perioada următoare la sincope din astea, și o să le denumesc până la urmă. În politică, never say never, niciodată nu spune niciodată, însă, realmente, probabil că și experiența politică își spune cuvântul. Acum ceva ani aș fi fost mai radicală. Acum, uitându-mă la cum evoluează lucrurile, cred că cea mai solidă formă de a câștiga încrederea oamenilor este de a vorbi despre ce ai făcut. Când nu ai ce spune, te legi de orice, cauți nod în papură, cum se spune. Dar când ai lucruri de spus, când pentru tine vorbesc proiectele, se văd la firul ierbii construcții noi și o viață mai bună pentru oameni, de ce să stai să te uiți în ograda celuilalt? Pare o practică de casă, ca să zic așa, pentru PSD, că îmi vine minte și ce s-a întâmplat la Sibiu, da? Cu viceprimarul Sibiului. Din asta s-a catalogat atunci într-un singur cuvânt, poate chiar elocvent, și ați văzut acea mutare ca fiind ciudată.
și cred că rămâneți la aceeași părere, dar aș vrea să vă întreb, PNL-ul a sprijinit schimbarea din funcția Corinei Bocor, da? Din funcția de viceprimar. Sunt curios care ar fi argumentul pentru care ați votat pentru. Am fost foarte atenți la ceea ce se votează în Consiliul Local și în Consiliul Local din municipiul Sibiu, PNL-ul și PDGR-ul au o alianță de guvernanță locală și, în general, oamenii propuși pentru funcții de reprezentare sunt susținuți de fiecare partid. Postul de viceprimar de pe care a plecat doamna Bocor revine PDGR-ului și atunci, într-un spirit de loialitate, așa cum și noi am primit voturile PDGR-ului când am pus, l-am numit viceprimar pe Mihai Onițiu, am întors un sprijin corect și loial. Mă gândesc că și prin prisma ceea ce a spus și să nu fi fost așa și cred că ați fi abordat acea strategie, adică această migrație de la un partid la altul, de la o formațiune la alta, pare să devină așa o rețetă de casă a partenerului dumneavoastră de coaliție la nivel național, că la nivel local nu există o coaliție între PSD și PNL. Întotdeauna PNL-ul a fost, să mă ierte cei care se uită, peste PSD la nivel de județ și în privința opțiunilor la urne și așa mai departe. Să știți că aici este rezultatul unui efort comun între echipa PNL și cei care ne-au susținut de fiecare dată. Ce mă face să-mi crească inima de bucurie oriunde m-aș afla în țară este că comunitatea sibiană este foarte bine informată și știe să ia cele mai bune decizii pentru oamenii care le conduc soarta pe parcursul unui mandat. Aș vrea să vă mai spun un lucru. Poate că sunt lucruri care n-au funcționat între PNL și PSD la nivel național. Poate că sunt greșeli pe care colegi din guvern le-au făcut, dar atâta timp cât suntem într-o coaliție de guvernare, cred că cel mai important este să ne preocupăm ca ce face un membru al guvernului să profite țării și comunității din care provine și să spunem oamenilor exact ce am făcut. O să tot îmi vine așa în minte o vorbă că parcă îmi vine să parafrazez din Eminescu criticilor mei, știți, când nimic nu aia spune, e ușor a vinde versuri. Ați vorbit de exemplu și de faptul că Sibiul e văzut altfel, de fapt e văzut pe baza ceea ce a făcut, nu pentru altceva. Aveți aceiași candidați pentru președinția Consiliului Județean și pentru cea mai importantă primărie din județ, este primăria municipiului Sibiu. Cumva ați reiterat de ce Daniela Câmpean primește sprijin pentru o nouă candidatură, dar vă întreb acum dumneavoastră ca președinte de filială județeană, sunteți mulțumită de activitatea Danielei Câmpean în actualul mandat? Înainte de a vă răspunde la această întrebare, fiind un om extraordinar de vânat în spațiul public, știți, simt nevoia să spun că atunci când am parafrazat, n-am citat din Eminescu, ci pur și simplu am făcut o analogie, pentru că versurile sunt altele, că e ușor a scrie versuri când nimic mai a spune în cuvinte goale. Asta, iarăși, aviz criticilor mei. Revenind la Daniela Câmpean, este realmente un motiv de bucurie ca președintele organizație să ai acea siguranță că omul pe care îl propui pentru o funcție este cu adevărat cel mai potrivit. Nu cred că toți au acest confort, însă Daniela Câmpean este un președinte de organizație, un președinte de Consiliu Județean care a muncit enorm. A știut să-și construiască parteneriate de la societate civilă până la profesioniști din domeniile în care se manifestă instituții din subordinea Consiliului Județean.
Este un om care a valorificat toate oportunitățile create prin programe guvernamentale sau fonduri europene. Deci, de asemenea, este un om care a inovat în materie de proiecte administrative, lucru care nu s-a întâmplat chiar și cu alți colegi de-ai mei președinți de consilii județene. Dosarul medical pe care Sibiul îl are pentru serviciile medicale este un proiect pilot în România și apreciat la nivelul întregii Comisii Europene. Daniela merită cu prisosință încrederea pentru un nou mandat de președinte al Consiliului Județean și mai mult decât atât, a știut să facă echipă cu consilierii județeni pe care PNL-ul i-a obținut datorită sibienilor în Consiliul Județean și acea echipă a mers nu doar pentru instituțiile din subordinea Consiliului Județean să deruleze proiecte, ci pentru toate comunitățile din județ au oferit sprijin de asistență pentru proiecte pe educație, de exemplu, transportul școlar. E un proiect pe care vedeți cum funcționează echipele. L-am creat când eram vicepremier, când am scris PNRD-ul și am spus că toate comunitățile mai îndepărtate trebuie să asigure transport pentru elevi la școală. Am obținut finanțare pe PNRR. Consiliul Județean a oferit sprijin primăriilor de a achiziționa microbuze pentru transportul școlar. Tot când eram vicepremier, am gândit proiectul Masă la Școală, care a plecat de la câteva școli și astăzi este extins la aproape 1000 de școli. Și iarăși, acolo unde a fost nevoie, Consiliul Județean a intervenit cu sprijin. Pentru domeniul medical, când a fost pandemia, ne-am gândit, pe de o parte, ai investițiile în consumabile necesare depășirii perioadei de pandemie, dar în același timp și investiții pentru echipamente medicale, pentru infrastructura medicală, investiții care astăzi se văd și au rămas și după ce pandemia a trecut. Totuși e un proiect acolo la care Daniela Câmpean lucrează de mult timp, cel al spitalului. Știu că și noastră v-ați reiterat sprijinul public. Credeți că va reuși până la urmă Daniela Câmpean să ducă la bun sfârșit acest proiect, care e unic în România? Noi uităm un pic aspectul ăsta, că ar fi cea mai mare investiție în sănătate de după 1989. Dar chiar și așa, cu multe bețe în roate pe care le-a primit, pare că a făcut pași. Dar credeți că acest proiect va avea până la urmă sorți de izbândă? În primul rând, ca președintă de Consiliul Județean. Ca ministru ați militat pentru reușita asta. Ca președintă de Consiliul Județean, cred că a obținut tot ceea ce se putea obține pentru pregătirea acestui proiect. Inclusiv a fost lansată licitația cu clauză suspensivă, astfel încât în momentul în care se semnează contractul să poată să înceapă lucrările, să nu mai treacă timpul. Când eram vicepremier, am reușit să semnăm un acord la nivelul guvernului de sprijin și de finanțare pentru Spitalul Județean din Sibiu. După aceea, mă rog, s-a schimbat guvernul, s-au schimbat regulile jocului, însă constant am funcționat într-o echipă care nu a avut alt obiectiv decât ca o investiție vitală pentru comunitatea sibiană, plasată pe primul loc ca așteptare de la nivelul comunității să se realizeze. Aici nu e vorba de o hachiță a unui om care vrea să prezinte un proiect, poate cu capital electoral. Este vorba, unu, de o necesitate, este vorba de un proiect bine făcut. Există, pentru că am luptat pentru lucrul acesta și în PNRR sau pe acord cu Banca Europeană de Investiții, posibilități de finanțare, trebuie doar ca cei care gestionează domeniul sănătății să închidă odată această discuție. Pentru că inițial, când eram vicepremier, am găsit pe PNRR,
finanțare pentru spital, a fost scos de acolo, au intrat alte investiții mai mici. După aceea, când era Marcel Boloș, ministrul fondurilor europene, am gândit un acord cu Banca Europeană de Investiții, astfel încât să putem obține banii necesari pentru acest spital. Acum a trecut în guvern ordonanța care încadrează investițiile în infrastructura spitalicească ca fiind eligibile pentru finanțare și Spitalul Județean Sibiu pleacă cu prima șansă. Deci există șanse de reușită. Apropo de șanse de reușită, la alegerile de la Sibiu mergeți cu Adi Bibu, cel care la ultimele alegeri a ieșit pe locul 2. Bine, a ieșit pe locul 2 cu un scor destul de mare, adică a fost un scor istoric în ultimii 18 ani, obținut de un candidat care s-a clasat pe poziția a doua, pentru că ne putem aduce aminte, Klaus Iohannis a ieșit într-un an cu 81%, dacă nu mă înșel, la alegeri. Dar întrebarea mea este pentru dumneavoastră, are Adi Bibu forța să ajungă mai sus decât locul 2 de data asta? Sibienii decid lucrurile acesta, însă Adrian Bibu a reușit să creeze o echipă a PNL-ului la nivel de municipiu Sibiu, care să fie în acord cu politica PNL-ului la nivel județean. Niciodată nu am gândit o victorie electorală, inclusiv a mea, ca fiind pe persoană fizică. Este o victorie de echipă. Și la alegerile trecute, scorul a fost pe candidat la primar, pe consiliul local, unde am obținut cel mai mare număr de consilieri locali. Niciodată nu am mai avut PNL-ul. La fel și la Consiliul Județean, majoritate în Consiliul Județean. Deci rezultat de echipă. Cred cu tărie că dacă această soliditate sau solidaritate în interiorul echipei va funcționa, avem toate șansele ca sibienii să aprecieze în continuare munca noastră. O să vă pun o întrebare pe care am mai pus-o și altor invitați de la Ora de Politică, dar vă întreb acum de candidatul dumneavoastră, pentru că e un candidat important. De ce ar fi Adrian Bibu un primar mai bun decât actualul primar Astrid Fodor? Eu o să vă spun de ce... sau care sunt argumentele pentru o candidatură de succes la primăria municipiului Sibiu. În primul rând, ca echipă de consiliu local, 4 ani de zile, echipa condusă de Adrian Bibu s-a concentrat pe proiecte pentru municipiul Sibiu, de la agenda de sănătate, propuneri pentru investiții în școli, proiecte culturale și așa mai departe. Deci o agendă pentru comunitatea sibiană. În același timp există și un sprijin care vine și prin profilul pe care candidatul Adrian Bibu are. Este tânăr, e susținut de tânăra generație, de mediul antreprenorial. Așadar, de fiecare dată, cum am raportat la orice competitor politic, prefer să vorbesc despre calitățile candidaților noștri și să nu mă uit la contracandidați. Nu neg și nu voi nega niciodată. Pentru a putea realiza ce am realizat în Sibiu, am colaborat de fiecare dată cu autoritățile locale și cu primăria Sibiu și cu Consiliul Județean, dar asta nu exclude o candidatură onestă și o candidatură pregătită. Adrian Bibu e tânăr, ați punctat bine, și e și un om, îl cunosc Adrian Bibu de mult timp, înainte de a fi candidat la primăria și de Sibiu și îl știu ca un om care acționează câteodată și pe moment. Și e poate o calitate să spui câteodată lucrurilor pe nume fără să stai să-ți mai calculezi cuvintele. Dar tot Adrian Bibu, și aici la un interviu la Ora de Sibiu,
a afirmat că nu are chiar o relație de amiciție cu dumneavoastră. Bine, până la urmă e normal, sunteți președintele partidului, el e un președinte de filială municipală, dar a plusat și a spus că el e vioara întâi și nu vioara a doua. Bine, s-a referit la primarul Astri Fodor, că n-ar ști să lucreze cu vioara întâi, dar a spus și de dumneavoastră. Cum catalogați reacțiile astea ale lui câteodată? Și implicit reacția asta. Aș parafraza iarăși, sau nu, aș continua comparația dumneavoastră sau a lui Adrian cu orchestra și aș spune că întotdeauna locul într-o orchestră este stabilit în politică de către dirijor, de către oameni și prin vot. Așadar, mă preocupă mult mai puțin cine e vioara 1 sau cine este vioara 2. Și cred că în politică, de foarte multe ori, e vital să poți să lași simpatiile personale, poate de multe ori disonanțe de gândire pentru proiecte în interes public. Dacă poți să faci lucrul acesta, n-ai intrat degeaba în politică. I-ați spus lucrul ăsta și lui Adrian Bibu? Dar noi suntem într-o echipă, noi funcționăm. Nu vă imaginați că în urma unei asemenea declarații... Mă gândesc că nu... nu suntem ca Nu mai vorbim unii cu alții. De fapt, nici n-a fost niciodată cazul de așa ceva. Domnul Popescu, gândiți-vă că eu sunt în politică de mulți ani. Am avut oameni care m-au jignit până măduva oaselor. Nu mi-aduc aminte de... Da, până măduva oaselor. Dar dacă am fost obligată să pun un proiect de țară sau un proiect de comunitate pe primul loc, am lăsat orice la o parte și am construit. Deci cu atât mai mult cu un om cu care de fiecare dată când ne întâlnim, colaborăm și ne sincronizăm pentru proiecte pentru comunitatea sibiană. Nu cred că este cineva care să afirme că vreunul din echipa PNL a municipiului Sibiu nu urmărește interesul comunității sibiene. Niciunul. Adică la noi este doar o muncă pentru Sibiu. Să înțeleg că aveți o relație de colaborare acum și nu a existat niciodată o ruptură așa de mare încât să nu mai puteți comunica. Cu siguranță, cu siguranță. Și într-un fel, iarăși gândindu-mă retrospectiv, cred că cumpătarea vine și cu experiența politică și multele momente extraordinar de dificile și diferite, antagonice, prin care ești forțat să treci în politică. Dacă te preocupă rezultatele, nicio tensiune personală nu trebuie să aibă loc. Bine, acum, dacă stau să mă gândesc, până la urmă, e normal să existe și nemulțumiri sau e normal să existe și discuții. Dar într-o familie nu există. Există într-o familie, există între cei mai buni prieteni. Valoarea noastră vine din capacitatea de a gândi diferit, dar a acționa în interes public. Apropo de nemulțumiri, aveți primari care sunt mulțumiți de sprijin, sunt și primari care sunt poate un pic mai nemulțumiți de sprijin și poate pe undeva, cred că fiecare primar își dorește, vreau să primesc bani mai mulți de la centru, cum zic, nu, vreau să am bani de investiții. Printre ei se numără și Gheorghe Roman de la Mediaș. Mă gândesc că discutați cu ei, ați discutat vis-a-vis de aspectele astea. Bine, pe Gheorghe Roman probabil îl apasă, ca să zic așa, nemulțumirea cu centura ocolitoare, pentru că Mediașul e un oraș care s-a dezvoltat. Dar îndemn să citiți postările lui Ghiță Roman și o să vedeți că apreciază sprijinul pe care l-am acordat constant pentru proiectul centurii ocolitoare, însă nu doar Ghiță Roman, să spunem, are așteptări mai mari decât uneori poți să obții. Pentru că primarii PNL sunt primari buni, care au proiecte reale pe care știu să le implementeze și pentru care au nevoie de sprijin. Însă, în același timp, și bugetul de stat și
susținerea guvernamentală are limite. Cel mai important este să ai bună credință și iarăși, revin, aproape obsesiv, dacă mă urmărește cineva, aproape obsesiv, să primeze interesul comunității și să știi că, domnule, ai făcut tot ce puteai să faci. Mama mea m-a învățat un lucru și pentru asta îi mulțumesc și ei și evident și tatălui și familiei. Să ajuți atât de mult încât oricând să spui, să poți să ajungi să spui că mai mult de atât nu puteai face. Asta e maximul la care se poate ajunge. Maxim. Adică să nu am ce să mai reproșez și să știți și că mergem în campanie. Sunt unii care spun, mamă, dacă aș mai fi avut o zi, dacă aș mai fi avut încă un an sau așa mai departe, trebuie să le spui oamenilor că pentru perioada asta sau pentru momentul acesta am oferit maximum cu putință și tu să ai convingerea asta, nu doar să vorbești. Ați pomenit mai devreme de niște atacuri și chiar mi-au venit în minte lucrurile astea de-a lungul carierei. Stau și mă gândesc că și eu sunt de atâta timp în branșa asta încât sunt atâtea lucruri care îmi vin în minte când ați pomenit și de trecut. Dar aș vrea să ne referim la prezent, e un an electoral. Și în ultima vreme s-au întețit așa atacurile din partea unor foști liberali, nu neapărat la adresa dumneavoastră, dar sunt unii care încep să vă atace constant și mă refer aici la Ciprian Faraon, care a fost la PNL și candidează la primăria Sibiu, mă refer la Constantin Șovoială, pe care dumneavoastră l-a sprijinit de-a lungul carierei politice destul de mult. Vă surprind lucrurile astea? Nu mă surprind. Vă întreb politic. Uman, mă gândesc că s-ar putea să vă surprindă, dar din punct de vedere politic vă surprindă? Din punct de vedere politic nu mă surprind. Uman mă surprind, însă sunt tăbăcită. Și politic pot să înțeleg că atunci când nu ai altceva de zis, dai vina pe greaua moștenire sau cauți țapi ispășitori. Fiecare își duce crucea și valoarea individuală vine în politică din sprijinul pe care îl oferă oamenii în momentul votului. Dar aici simt nevoia unui comentariu, pentru că în decursul timpului am fost ținta a nenumărate atacuri, de multe ori chiar și campanii mediatice. Și poate că sibienii merită să știe că devii țintă atunci când nu ești un om comod, când în momente cheie nu zbori pe sub radar, îți asumi bătălii dificile și cu adversari redutabili. Orice atac care vine la adresa mea și pe care îl mai găsesc și pe Facebook dacă sau printre oameni, se suprapune cu un moment cheie în care mi-am asumat bătălii. Am avut o perioadă în care m-am opus guvernării cu PSD, când președinte al PNL și premier era Călin Popescu Tăriceanu. Atunci am fost prima dată luată în colimator și lovită din toate direcțiile. Am avut bătălii dure cu PSD-ul în anii în care erau și partide anti-european și încercau să submineze justiția și să controleze toate instituțiile statului. Cu rețele de televiziune au pus tunurile pe mine. Am fost un om care a fost, fără modestie, acum vă spun, sau falsă modestie, am fost vioara 1 la dărâmarea unui guvern condus de premier PSD, guvernul Dăncilă, da? Care a căzut la 2 voturi. Păi tot arsenalul media și de intoxicări în momentele acelea s-a activat și am fost luată în colimator. Așadar, când nu ești o persoană comodă, riști să ai adversari foarte duri și în același timp să fii țintă constantă din partea unor forțe foarte puternice. Dar în același timp, sunt de aproape 20 de ani în politică. Niciodată nu s-a spus despre mine că sunt coruptă.
niciodată nu s-a spus despre mine că am alte interese decât interesele oamenilor care mi-au acordat încrederea. Așa că vorbele trec, proiectele rămân și aturile pe care eu le am ca un politic, și anume integritate, capacitate de efort, misiune în serviciu public, nu poate să mi le ia nimeni. Apropo de atacuri de genul ăsta, vă așteptați și la alegerile locale să vină niște atacuri sub centură, ca să zic așa? Nu știu, mă refer și la contracandidații candidaților noastre, care să încerce să atace. Pentru mizerii în politică niciodată nu este un moment pe care poți să-l excluzi. Deci nu v-ar surprinde să apară astfel de lucruri. V-ați gândit și la alianțe după alegeri la nivel local? Aveți o alianță la nivelul municipiului Sibiu? La județ nu aveți alianță, că n-ați avut nevoie. Sunteți majoritari în Consiliul Județean. Dar la nivel de municipiu Sibiu ați mers braț la braț cu FDGR-ul. Și FDGR-ul a mers braț la braț cu PNL-ul, dar la lansarea candidaturii, actualul primar Astrid Fodor a făcut o declarație interesantă și a spus că ușa ei e deschisă pentru toate formațiunile politice. Cum comentați lucrul ăsta? Adică, oamenii politici serioși știu că alianțele se discută pe voturi. Așadar, rezultatul votului este principalul instrument sau argument pentru politica de alianță ulterioară. Cred că oricine spune acum că o să facem cu unii sau cu alții, de fapt nu înțelege rostul construirii alianțelor, pentru că alianțele nu se fac pentru că mi-s simpatici unii. Da. Sau că mă înțeleg mai bine cu unii decât cu ceilalți. Atunci nu mai făceam guvern niciodată ca să trecem țara prin momente dificile, că n-am stat la masă cu niciunii foarte simpatici la nivel personal, dar interuman, cu prima dată guvern cu SR-ul, după aceea cu PSD-ul, dar lucrurile acestea s-au făcut pentru țară și ca urmare a logicii voturilor. După ce vedem structura votului la nivel local și la nivel național, putem spune exact care va fi politica de alianță. Luați în calcul și o alianță PNL-PSD la nivel local? Am spus, aștept rezultatul votului și nu-mi doresc decât ca ceea ce noi am făcut pentru județul Sibiu, pentru orașul Sibiu, să ajungă la oameni în primul rând ca informație și să fie prețuit. Și în același timp să reușească să discearnă între virulență, extremism, între discursuri din acestea de vrajbă și de anulare și să primeze rezultatele și proiectele făcute. Cred că dacă noi obținem lucrul acesta aici, în Sibiu, pe toate vocile, să spunem oamenilor ce am făcut, nu putem decât să fim în continuare parteneri. Ați vorbit de oameni și mi-a venit în minte așa acel proiect cu recalcularea pensiilor, un proiect inițiat de dumneavoastră. Vreau să vă întreb dacă sunteți mulțumită de cum a ieșit. Bun, întotdeauna este loc de mai bine. E un proiect care e lăsat în proporție de 98% de mine. Aș fi simțit la nevoie dacă aș fi rămas ministru al muncii, să-l mai compar puțin cu sisteme legislative din alte țări. Lăsasem această obligație la Ministerul Muncii, dar nu s-a mai realizat. Însă este un proiect care valorifică mai mult contributivitatea la pensii, care reduce din inechități și care va oferi pensii mai mari pentru un număr semnificativ de români. Proiectul acesta de reformă a pensiilor era necesar și va aduce venituri mai mari pensionarilor. De altfel, când am fost ministru muncii și vicepremier, când am coordonat 7 domenii, m-am uitat întotdeauna la marile sisteme publice care sunt problematice. Aveam, la un moment dat, sistemul de sănătate. Am intrat profund pentru soluții pe sistemul de sănătate și când a venit pandemia. Și de la aparatură consumabile, infrastructură,
am schimbat radical calitatea serviciilor medicale. După aceea, când am fost ministru muncii, m-am uitat la marile probleme și am constatat că avem sistemul de pensii publice, gangrenat de inechități, avem sistemul de salarizare în domeniul public, marcat de inechități și nestimulativ pentru muncă, și asistența socială. Toate aceste trei proiecte de reformă au fost începute de mine. La pensii am fost în stadiul cel mai avansat, dovadă că proiectul actual e în proporție de 99%, proiectul lăsat de mine, iar pe legea salarizării, iată că inclusiv problemele din domeniul cultural sau pe care le mai vedem în spațiu public, în sănătate sau alte instituții, explodează rând pe rând și necesită un răspuns. Când am venit la Ministerul Culturii, am zis că a fost ministru al muncii, pregătesc proiectul de salarizare pentru domeniul cultural, a fost acceptat de Ministerul Muncii, pentru că am știut să-l facem și va intra în vigoare de la 1 ianuarie 2025. Că tot vorbim de... Și mai mult decât atât, am mai făcut un lucru. Și am fost inspirați. Și asta înseamnă totuși să ai viziune. PNRR-ul a reprezentat o oportunitate de finanțare unică pentru toate țările. Și am zis așa, dacă includem ca obligație în PNRR marile reforme, marile investiții, atunci, indiferent cum îl cheamă pe ministru la un anumit moment, el are obligația să ducă la bun sfârșit. Și iată că la muncă merg proiectele pe care le-am început, în sănătate merg proiectele pe care le-am coordonat și așa mai departe. Ce face Raluca Turcan în acest an electoral? Mai candidați pentru parlamentare? Mi-aș dori să candidez. În materie de opțiune personală, tot timpul am avut așa o reținere. Evident că această decizie o luăm în interiorul organizației, dar sunt convinsă că dacă mandatul de ministru este așa cum se prefigurează, ar fi unul bun. Dacă rezultatele pentru Sibiu în materie de politici guvernamentale se vor resimți, cred că voi avea argumente să candidez pentru un nou mandat. Nu ați dat o veste bună pentru celelalte partide politice, ca să zic așa. Apropo, v-ați stabilit lista de candidați pentru parlamentare sau încă e de vreme? Nu, este încă de vreme. Vă concentrați pe... Dar să știți că și la constituirea listei pentru Consiliul Local din municipiul Sibiu și în celelalte localități sau pentru Consiliul Județean, am urmărit întotdeauna oamenii care s-au implicat, care au muncit pentru partid și pentru comunitate, și aceleași criterii le vom aplica și pentru lista pentru Parlament. Până la urmă, dacă mă uit la parlamentarii PNL, sunt foarte mândră și iarăși am un motiv de bucurie să pot să vorbesc despre o activitate serioasă, constantă, cu rezultate, ceea ce unii nu pot să facă în alte locuri sau în alte partide, chiar de la nivelul județului Sibiu. Sunt cam mulți parlamentari de la celelalte partide care, dacă trag o linie, cred că au o problemă. O să recurgă în permanență la atacuri și vorbe goale. Păi e un partid care vă atacă constant la nivel local. În comunicări și... Când nimic nu au a spune. O singură întrebare mai am și asta mi-a venit acum. Vă surprinde faptul că sunt oameni care de-a lungul timpului au avut probleme cu legea, sunt și acum cercetați în diferite dosare, și manifestă intenția de a candida pentru primării, chiar și în județul Sibiu avem unul la fel, dar mi-am uitat în minte situația de la București cu un primar care a fost condamnat și acum aspiră către cea mai importantă funcție din capitală. Soțul meu este cel mai loial sprijin la care aș fi putut spera vreodată. Și chiar zilele trecute vorbeam cu el așa de ce se mai întâmplă pe scena politică și am ajuns amândoi la concluzia că totuși foarte mulți oameni nu înțeleg că pentru a fi un om politic, un om de stat,
trebuie să accepti că ai constrângeri, că nu mai ești liber să faci și să spui ceea ce îți trece prin cap, că ai o singură obligație, misiunea în serviciu public, și de asemenea că dacă ai probleme de integritate, mai devreme sau mai târziu te ajung din urmă. Ați concluzionat totul. Mulțumesc mult de tot pentru că ați dat curs invitației noastre. Vă urez succes în cursa asta pe care o duceți acum, da, pentru cultură, ca ministru al culturii. Asta și pentru că și eu apreciez cultura și sunt foarte mare consumator de cultură și e un aspect de care... Vă mulțumesc. Da. Și vă felicit și să aducem mai mulți oameni, da, aproape de lucrurile și poate că valoroase. Veți reuși și să-i faceți și pe colegii noastre din guvern să conștientizeze faptul că și în România cultura poate să aducă bani, ca să zic așa, pentru țara asta, pentru că dacă avem o cultură, atunci vin și turiștii. Da, turiștii nu vin datorită Ministerului Turismului, n-am nimic cu Ministerul Turismului, dar vin datorită culturii și datorită valorilor pe care noi le avem aici și parcă pe care n-am știut să le punem în valoare. Sunt genul acela de om atât de încăpățânat încât de fiecare dată când cred în niște lucruri, ajung ca toți cei din jurul meu, când mă văd, să știe aproape lucrurile pentru care mă lupt. Am pățit la fel și când mă ocupam de sănătate și de muncă, iar acum la cultură, când mă văd, îmi spun, da, știu, tu crezi cu adevărat și unii dintre ei mă și sprijină, alții doar sunt convinși de lucrul acesta, dar nu mă sprijină. Tu crezi cu adevărat că dacă pui la bază cultură și educație, obții o dezvoltare sustenabilă. Modelul Sibiului este emblematic. Evenimente culturale, capacitate culturală, au reușit să dezvolte orașul prin turiști, exact cum ați spus. În momentul în care îți vin turiștii, ești obligat să intervii în infrastructura rutieră, în serviciile publice, îți apar investițiile în Horeca și după aceea vin și investițiile pentru alte activități și se creează locul de muncă și se creează plus valoare. Acest model al Sibiului sunt suficient de încăpățânată să-mi propun să-l duc la nivel de țară. Vă urez succes și vă urez să reușiți. Mulțumesc mult încă o dată că ați dat curs invitației noastre și să ne auzim și cu vești mai multe și pentru cultură și numai, pentru că până la urmă veștile bune fac să și funcționeze lucrurile pentru toată lumea. Mulțumesc! Până data viitoare, numai bine, rămâneți ancorați pe Ora de Sibiu, ne revedem în curând cu un nou invitat.